Bună ziua, bine ne-am regăsit după codul portocaliu sau roșu din Înțoare, cum a mai fost. Atunci când a fost domnul ministru al transporturilor și am convenit împreună să ne vedem pentru a discuta ceva despre legea salarizării. Probabil că între timp ați văzut și proiectul depus la Senat luna trecută. În această săptămână vor începe dezbaterile pe legea salarizării unitare. De fapt, legea unitară a salarizării, pentru că salarizarea nu este, spuneam și data trecută, unitară, ci ea se bazează pe mai multe criterii de performanță, de vechime și, în primul rând, de importanță socială a fiecărei munci în parte. De aceea vor fi în continuare salarii foarte bune sau foarte mari în domeniul justiției, în domeniul sanitar și decente, rezonabile în celelalte domenii de activitate. Ceea ce este cert că după implementarea acestei legi, intrarea în vigoare este prevăzută la 1 iulie, sperăm să reușim să trecem toate etapele din procesul legislativ, fiecare salariat din sistemul public va avea o creștere constantă și sigură a veniturilor până în 2022, astfel încât în momentul în care această lege etapizată va fi implementată, va avea un corespondent fiecare funcție într-un indicator, coeficient, care se va mulți cu salariul minim de la momentul 2023, care este 2500 de lei prevăzut să ajungă. Astfel că dacă vă veți uita pe grile și veți vedea o anumită sumă și un anumit indicator, acel indicator se va înmulți cu 2500 de lei începând de la 1 ianuarie 2023. Până atunci, ceea ce contează, grila se va aplica 100% pentru personalul medical începând cu 1 ianuarie 2018. Regândindu-se puțin prioritizarea sau prioritățile guvernării în ceea ce privește domeniile de importanță majoră. Domeniul medical a fost văduvit în ultimii ani de prezența a peste 10.000 de medici și asistenți care, deși au fost școlarizați, pregătiți în România, imediat după ce au terminat rezidențiatul, au părăsit România pentru salarizare mai bună în țările din vestul Europei și pentru o viață, evident, mai bună. Nu sunt de condamnat medicii respectivi, e de condamnat sistemul de guvernare care nu a sesizat la momentul 2008-2010 pericolul și vă aduceți aminte afirmațiile președintelui că țara atâta poate să vă dea, dacă nu vă convine, mergeți în altă parte. Președintelui Băsescu, evident. Acum, printr-o salarizare aproape de nivelul țărilor dezvoltate din Occidentul Europei, Franța, Germania și Marea Britanie, sperăm ca acele cadre medicale, dacă nu s-au împământenit acolo, prin, știu eu, întemeierea de familie și așa mai departe, să poată întoarce acasă, pentru că salarizarea va fi comparabil, asemănătoare cu cea din vest. Aici, fiind totuși familia, amintirile, tot ceea ce sper că este frumos pentru fiecare din noi, când ne gândim în trecut, când eram tineri, este timpul sau adolescent și așa mai departe.
Salarizarea, repet, va fi una de nivel occidental și sper ca și performanțele medicilor să fie pe măsură, nemai având niciun motiv să spună că nu sunt, știu eu, cointeresați, nu sunt bine plătiți astfel încât să-și facă munca cu profesionalism. De asemenea, vor crește și salariile din celelalte domenii. Sistemul de învățământ, în primul rând, este de asemenea unul prioritar. De la 1 ianuarie 2018, toate categoriile de salariați vor avea salariile mărite cu 25%. Diferența între ceea ce va fi în plată la 31 decembrie 2018 și grila prezentată în anexe, împărțindu-se apoi în 4 și din acel rest dându-se în fiecare an câte 25%. De aici, efortul bugetar veți vedea că este rezonabil, se înscrie în trendul ultimilor 4-5 ani de zile de măriri succesive ale salariilor și evident de creștere a economiei. Toată lumea zice că de unde bani? Bani sunt de acolo unde au fost și în 2013 când s-au dat 25% înapoi și în 2015 când s-au mărit salariile cu 25% în mai toate domeniile și în 2016 când am dat măriri salariare la toată lumea și în acest an s-au dat 20% la mai toți salariații. Așa că din acest punct de vedere veți vedea că efortul este sustenabil, nu este unul care să pună în pericol finanțele, bugetul țării, de aceea îi îndemn pe toți cei care lucrează în sistemul public din România să urmărească legea cu foarte mare atenție, să uite mai puțin către finalul, salariului din 2022 și să uite mai mult la funcții, la categorii de personal care, datorită faptului că la nivel central nu se cunosc toate aspectele angajaților din diverse unități medicale, de învățământ, administrative și așa mai departe, s-ar putea să fi sărit, să fi scăpat vreo funcție. De aceea fac apel către toți sindicaliștii, către toți salariații, angajații de la personal, să verifice încă o dată fiecare anexă pe care o are în grijă și să ne semnaleze dacă lipsește vreun cercetător științific de la muzeu, de exemplu, cum ne-au semnalat cei de la Muzeul Județean, sau vreo infirmieră, nu știu de care, la un spital care, având un anumit specific, nu se încadrează în rândul celorlalte spitale clinice sau neclinice. De exemplu, la Murgeni, care e un spital specializat pe boli neuropsihice. Și așa mai departe. Eu voi avea o întâlnire săptămâna viitoare cu mai mulți reprezentanți ai sindicatelor, astfel încât să avem de la bază informația că la nivelul confederațiilor și federațiilor am primit deja, am discutat cu domniile lor, am primit câteva clarificări care au și fost prinse în noua formă a legii care a fost depusă la Senat, dar atât timp cât dezbatem, vrem să facem o dezbatere corectă care să nu mai fie nevoie apoi să o modificăm succesiv, așa cum se întâmpla cu legea 284. Deci, este o lege bugetată, este o lege aplicabilă, sustenabilă, care nu va duce la măriri spectaculoase de venituri, dar va duce la sporiri constante și sigure a veniturilor celor din sistemul public. Astfel încât, așa cum spunea și doamna ministru la un moment dat, unele categorii de angajați vor observa chiar o dublare a acestora în 4 ani de zile.
De asemenea, mai explicăm o chestiune legată de salariile din grilă, care sunt pe maxim. Acele vor fi înmulțite cu un procent variabil de la 5% până la 22,5%, ceea ce înseamnă treptele de vechime, gradațiile de vechime de la 0 la 5, astfel încât dacă ai peste 20 de ani vechime, ai 22,5% mai mult la salariu, tocmai prin efectul aplicării acestui spor. Ceea ce se mai întâmplă diferit față de ce propuneau legile salarizării până acum, pentru angajații care lucrează cu fonduri europene, numai un 5% este un spor de doar 25%, care se aplică celor care lucrează efectiv în implementarea proiectelor europene, nu că sunt în biroul care lucrează cu niște proiecte de genul acesta, și mai mult decât atât, se pot da aceste sporuri și primarilor și viceprimarilor care până acum erau văduviți, cu toate că ei erau trași la răspundere civilă, penală, de către toți cei care aveau ceva de cercetat într-un fel sau altul în chestiunea fondurilor europene. Se reglementează și timpul pe lucrul pe timp de noapte, în timpul sărbătorilor legale. Sunt sporuri care se clarifică și se explicitează mai bine, astfel încât să nu mai existe sincope în aplicarea legii datorită interpretărilor diferite care se puteau da de către diverse servicii de personal din țară. De asemenea, săptămâna trecută, dacă rețineți, am votat legea de aprobare ordonanței nouă cu amendamente, astfel încât polițiștii, militarii, toți cei din sistemul de siguranță națională au primit răspunsul favorabil la nemulțumirile care au fost chiar manifeste în 25 martie, ziua Poliției Române, când au și mărșăluit în sprijinul revendicărilor lor, și anume solda de bază, care nu mai fusese actualizată din 2008 încoace și care era undeva la 700 de lei, să ajungă la nivelul salariului minim, astfel încât toate sporurile de funcții, de grad și de toate celelalte chestiuni să plece de la 1450, un lucru normal și de bun simț. De asemenea, am adus salariul, indemnizația de merit, care era amânată până în august, la nivelul lunii aprilie ca aplicabilitate, și un spor pe care poate ați văzut-o pe doamna ministru de interne, doamna Carmen Dan, îl cereau sindicaliștii, dar cei mai mulți dintre factorii de decizie nu prea îl considerau necesar, dar împreună cu doamna ministru Dan, în comisie am convenit că este util să îl acordăm, acea indemnizație sau spor de intervenție la domiciliu. Adică în timpul liber, polițiștii și nu numai sunt consemnați, astfel încât dacă se întâmplă un eveniment, se poate interveni. La furturi, tâlhării, omoruri, ferească Dumnezeu, accidente și așa mai departe, evenimente neprevăzute. Oricum care... Cum? Oricum e obligă legea. Oricum nu s-a acordat. Nu s-a Dar acordat odată cu... Obligați, odată cu... Da. Dar odată cu aprobarea ordonanței nouă, acei funcționari cu statut special care erau obligați de lege să intervină, o vor face cu mai multă tragere de inimă, știind că stai un weekend acasă consemnat, fără să poți să te relaxezi împreună cu prietenii și cu familia, dar dacă sună telefonul, știi că nu te duci degeaba. Și că faci treaba atunci, nu poți să-l, poți să-l lași pe luni, știi cum era până acum. Acum o faci
în momentul când se întâmplă, pentru că sunt cazuri care trebuie rezolvate cu celeritate. Mie mi s-a părut o chestiune de bun simț, mai ales că nu este o chestiune regulată. Este ceva excepțional și de aceea sper ca și conducătorii unităților să nu abuzeze de prevederile acestei prevederi legale. De asemenea, sper ca până la sfârșitul lunii mai să trecem și prin Camera Deputaților, care este Camera Decizională. De aceea, prin intermediul dumneavoastră, fac un apel către toți cei care au ceva de semnalat și n-au avut, până acum urechi să le audă doleanțele, să o facă cu rapiditate pentru a putea să dezbatem fiecare problemă în parte. Dacă sunt întrebări. Sunt întrebări. Spuneți-ne două, trei vorbe despre impozitul ăsta pe gospodărie. Da. Este un punct în programul de guvernare care vine să ajute contribuabilul și nu să-l asuprească prin biruri noi, cum încearcă unii să acrediteze. În primul rând, antreprenorii scapă de acea povară a plătirii impozitului în locul angajatului, scapă de acuzațiile de stopaj la sursă și toate celelalte chestiuni care puteau să survină de aici. Angajatul primește toți banii, odată pe an primește o declarație de impunere. S-a mai încercat sistemul și în 2003-2004, s-a schimbat guvernarea, au venit alții și n-au mai mers pe această idee. Iar la final, când tragi linie, dacă poți să demonstrezi că ai cheltuit bani pentru educația copilului, că l-ai dus la înot, că l-ai dus la engleză, că l-ai dus la sport, că l-ai dus în altă parte, că ți-ai reparat casa, că ți-ai schimbat dinții în gură, că ți-ai făcut câteva chestiuni care nu sunt prinse în alte tipuri de deduceri sau în alte programe guvernamentale, atunci cu chitanțele și facturile respective se adună și s-ar putea ca statul să mai aibă de dat, nu de primit de la tine. Deci trebuie să adunăm chitanțele. Evident. Acest lucru este benefic și pentru economie, pentru că tot ceea ce era în zona gri spre negru iese la suprafață și se impozitează, pentru că cel care emite factura are și TVA-uri de plătit, are și taxe și impozite. De asemenea, pentru toți ceilalți angajați care sunt în zona submediu și mediu, acest sistem este benefic. Pentru că nu întâmplător americanii l-au implementat, nu ieri, azi, ci în imediata proximitate a crizei din perioada interbelică, și a dus la o creștere a veniturilor statului, dar și la o creștere a nivelului de trai a populației, pentru că statul, dacă nu ia de la domnul Arnăutu sau de la Timona sau de la Solomon, ia de la firma X cu care respectivii au contract, au lucrat de-a lungul anului și pe acest sistem nimeni nu pierde, ci toată lumea are de câștigat. Angajații vor plăti mai puțin la stat, iar firmele vor intra într-o zonă de legalitate care îi păzește de, sau le păzește de toate relele pământului. E un sistem care va fi fundamentat, evident, pe realitățile românești. Prima declarație o să o depuneți la 1 sau o să o depunem la 1 mai 2019. Deci nu-i mâine. Nu-i mâine. Ia nou cod fiscal, dacă va intra în vigoare, va intra cu 1 ianuarie 2018. Oricum, datorită reacțiilor diverse, probabil că se va dezbate în continuare și vom afla dacă se mai merge pe ideea aceasta sau nu.
Da, și mai am o întrebare. Oricum, de la 1 ianuarie, cei sub 2000 de lei salar, ceea ce include în primul rând salarizarea minimă, nu vor mai plăti impozit pe venit, acel 16%. Iar cei peste 2000 de lei vor plăti 10% impozit pe venit. Lumea zice că e o eliminarea cotei unice, cota unică rămâne la impozitul pe profit, pe dividende, pe toate celelalte. Nu trebuie însă să taxăm munca mai mult decât face totuși. În România toate impozitele erau pe muncă, deci un cost distorsionat al muncii până la urmă, dacă stăm și să ne uităm în statisticile europene, noi apăream cu un cost al muncii foarte redus, dar și cu un venit al muncitorilor de asemenea foarte redus. De ce? Pentru că o bună parte din bani se ducea oricum către taxe și impozite. S-a definit terenul de gospodărie. Gospodăria poate să fie numai a familiei, nu poate să fie și a bunicului care e veteran de război. Deci bunicul care e veteran de război nu o să intre acolo. Stai da, mai am eu o întrebare. Într-adevăr. Familia mică, formată din mamă, tată și copii. Bunici, surori și cumnați, asta e altceva. E altă gospodărie. La care la economia neagră. Da. Vreau să vă întreb. Bun, bugetarii vor avea salarii destul de atractive, zic eu. Dar niște criterii de performanță, adică să respecte și, sau nu știu, niște măsuri prin care să le se impună să și muncească de adevărat. Astea s-au prevăzut în legea asta? Fiecare ordonator de credite, fiecare conducător din instituții trebuie să aibă grijă că atunci când își salarizează subalternii, să-i salarizeze pe cei mai buni. Mai ales că la nivelul comunităților locale, la nivelul primăriilor, a consiliilor județene, va fi schimbat puțin sistemul de salarizare. Vor fi date niște minime și maxime în care se vor încadra primarii care își salarizează personal după cum doresc. De exemplu, adică din total buget, 30% se duce către salarii, în acea învelopă bugetară pentru salarii, el se va încadra cu mulți oameni și va avea salarii mici, cu puțini oameni și buni și salarii mari și atractive. În condițiile acestea vom putea să sperăm să vor duce la primărie cei mai buni să lucreze. Nu cum avem astăzi, după ce domnul Boroș a finalizat procedura de epurare a tuturor funcționarilor cu experiență, să n-ai pe ce pune mâna în primărie. Că au rămas cei mai bine pregătiți, evident. Nu putem să-i considerăm altfel, dar atâta timp cât nu se întâmplă nimic și nu se atrage niciun fond european, nu se... Nu știu, voi când vă duceți să-l întrebați pe domnul primar, nu l-ați întrebat, dar cu ordonanța 28 ce-ai făcut? Că până pe 17 martie trebuia să depui un portofoliu de proiecte acolo. Ce ai depus la portofoliu de proiecte? Păi, spuneți-mi, ce cu 28 asta? Că mie mi-a scăpat. PNDL-ul. A, cu proiecte. Știți ce a dus domnul primar acolo? Că te umflă râsul. Nu, ce-a dus? În condiții în care mergi prin oraș ca... barca pivalor și acum era bătaia peștelui, nu alt când. Deci fondurile europene pe infrastructura stradală pentru orașe ca Bârladu mai greu să vină pentru că sunt țintite doar polii de creștere, țintiți polii de creștere sau orașele reședințe de județ. Noi trebuia să facem un gal de dezvoltare urbană și împreună cu societatea civilă, cu firmele, să pornim acest tip de nou tip de atragere a fondurilor europene. Cum l-am lăsat eu și cu Dorin, așa au rămas galul din Munteni-Podeni și de-acui prea târziu să mai probabil prin septembrie-octombrie se vor depune proiectele și ei nu vor avea ce să depună. De asemenea, la PNDL putea să ducă toate străzile din Bârlad. Da? Are 50 ceva de kilometri de asfalt, putea să-i ducă pe toți acolo. Urmând ca apoi să înceapă proiectare și contractare și așa mai departe și de la anul s-a apucit de treabă. El cu ce s-a dus? S-a dus cu străzile din
spate de la Sfântul Gheorghe, cu Popa Șapcă și cu Ion Roată și nu mai știu ce. Trei străzi care erau pe planul de reparație a Raizerului. Și dacă eu eram primar, erau asfaltate de anul trecut, prin bugetul Raizerului, că așa era prevăzut în bugetul de anul trecut. Ei le-au scos de acolo și nu le-au făcut. Pe alea din bariera Puiești, care au fost canalizate anul trecut cu Gheorghe Iamandi și cu Iepureanu, la fel nu le-a mai finanțat, cu toate că eu i-am spus anul trecut, domn primar, ai o rezervă consistentă, vreo 80 de miliarde rămăseseră vechi de la proiectul cu canalizarea, împrumutul de la CEC. Împrumutul de la CEC spunea clar acolo că se pot duce banii pe alte tipuri de proiecte, evident cu aprobarea Consiliului Local și toate procedurile. Deci au făcut, au dat banii înapoi. Și acum vor să facă din buget local toate străzile alea. O să le facă? Probabil că o să le facă, una pe an, din bugetul local. Deci, când vorbiți despre profesionalism în administrație, gândiți-vă în primul rând la capul respectiv. Că dacă omul nu știe și se mai înconjoară de toți proștii din primărie, normal că nu o să facă nimic. Așa că criteriile de performanță sunt nu doar subiective, dar țin și de viziunea celor care trebuie să ceară de la funcționari anumite chestiuni. Dar o să vorbim, că vine acum și 6 iunie, nu? Faci un an. Și o să facem radiografia. Și o să-mi spuneți că în afară de copaci, ce s-a mai întâmplat? Alte întrebări? Dacă au fost ei capabili să-l dea afară pe arhitectul șef și acum să plângă că n-are cine să semna documente, bă, dar nu poți să te uiți pe hârtiile alea? Și cu plecatul ăsta singur, am eu niște momente. Evident. Păi da, prin demisie înseamnă că pleci singur. Dar ce stă la baza demisiei? Dacă ești ajutat să-ți dai demisia. Păi de ce n-ai demisia? Ce n-a zis, ce stă la... Păi nu putea să iasă la pensie, că ieșea la pensie. Păi e problema asta. Să se atinge niște economii. Minunat, da. Este problema asta pentru oraș, lipsa arhitectului. Păi nu, dar toți mă opresc pe stradă să fac ceva, că n-au cum să... Dar ce să fac? De la Consiliul Județean, de la Consiliul... Păi nu, dar nu-i lasă să ducă la Consiliul Județean, că ar trebui să ducă și taxele respective de autorizare, tot la Consiliul Județean. Păi nu, că de la Consiliul Județean, nu e o persoană care a fost vinerea trecută. De la Consiliul Județean mi s-a spus să meargă la Bârlac, deci e o chestie de blocaj. Să meargă la Bârlac la primar. Domnule, Consiliul Județean... Asta nu poate fi eliberat, că nu există arhitect. Consiliul Județean rezolvă problemele pentru toate primăriile din județ, exact. Inclusiv pentru Huș. La Bârlac nu, că nu vor ei să dea taxele din mână. Domnule, ăia nu o să muncească gratis. Deci, da. La asta s-a ajuns în administrația pe bază de criterii. Ce criterii a avut domnul Boroș la bază când a făcut zavera asta și i-a dat pe toți afară? În afară de faptul că au lucrat cu un primar PSD-ist, că nu erau aduși din noi. Noi i-am găsit acolo și pe Gliga și pe Don Ciobanu și pe alții. I-am găsit în primărie. Și pe Țârcă și pe Volintir. Nu erau aduși din noi. Erau de Găvan, de Kraus. Și vor mai pleca? Păi mai are cine să plece. Care mai rămas așa mai simplu? Păi care au mai rămas, n-au unde să ducă. Păi acum, salariile astea găsesc ei. În administrație nu sunt că cele mai mari salarii și nu să fie prea curând. V-am zis, există însă posibilitatea ca primarul să poată mări salariile atâta timp cât consideră necesar să facă lucrul ăsta, și cât își echilibrează numărul de personal, astfel încât să aibă rezerva necesară, să-i cointereseze pe alte. Mai bun să vină. Cum ar fi, după ce intră legea în vigoare, domnul Boroș să-i dea afară pe toți de la urbanism, să aducă un arhitect și să lucreze numai cu ăla, să-i dea tot salariul lui care l-ar mulțumi. Și cât volum de muncă are omul ăla? Ce poate face cât lucrează 5 oameni? Unul sigur? Dar lucrează vreo unul la urbanism? Asta e ideea. Nu, da. Metaforic vorbim așa. Nu metaforic, faptic. Dă-mi un om care lucrează acolo.
Păi și ce de făcut? Nu e de făcut nimic. Să-l votăm pe Boroș în continuare. Asta e de făcut. Alte întrebări. Dar la spital, pentru că am o problemă. Păi când te duci și asistenta are un salariu, ziceți că ajunge salariul la 80 de milioane. Da. Păi și când te duci și aia e bosuflată și nedormită, mă rog. Nu știu, acum nu cred că mai sunt bosuflate. Bă, să știți că sunt. Or fi umflate, dar nu bosuflate. Da. Ați înțeles foarte bine la ce mă refer. Salariul ăla să adică să poate ridica la nivelul ăsta doar ei, în urma unor gărzi. Și gărzile te obosesc. Nu e foarte simplu să fii o asistentă pe etaj în loc să fii cinci asistente. La 80 milioane, domnul deputat, ia ca ești mai vioi așa. Eu ți-aș dori doar o noapte să stai acolo cu 5 cazuri de astea grave și pe urmă să ne spui nouă despre ce e vorba. Nu mă interesează. Poate să pună pe cine vor. Că au o singură soartă cu spitalul ăsta, vă spun eu. Da. Soarta urbanismului, la curând. Da, vedeți, totuși, o oportună mutare a celor de afaceri, domnul primar actual, cu această lucrare. Păi da, nu mai insistă, că eu zis aia de la minister să stea liniștit, că nu-i cazul. Nu înțelegeți că a primit aviz negativ, că nu poate fi mutat acolo nimic din ceea ce se cheamă spital. Dar el cu multe proiecte care a intrat, știți, ca surdul în dobă sau că... Eu mă stau și mă mir, băi, ești avocat, ia și citește legile astea și până intră în dezbatere cu ele. Ca și cu locurile de casă de pe deal. Dai locuri de casă din islazul comunal. Dar uiți să te încrucișești cu alte legi. Cum se înstrăinează islazul comunal? Ei, aici e o întrebare. Din 2013 nu se poate înstrăina chiar pentru fapte bune, cum ar fi locurile de casă, decât prin referendum. Referendum care la nivel local are același tipic ca și până acum, 50% plus 1 participare și așa mai departe. Nu e ca la referendumurile naționale. Da. Și știți când se adună 50% plus 1 din Bârlădeni la vot, nu? Da. Dar... Dar și să centrul de da, altă. N-am mai vrut să zic de față cu domnul ministru aici, dar dumnealui avea o fișă de proiect. Și acolo era și vizita în teren, unde era și domnul Arnăutu, cred că, la vizita asta. Și vizita în teren din octombrie, noiembrie, când era domnul Olteanu în campanie, nu? A semnalat niște probleme, grele, tare, n-ai să vezi probleme. Că vezi, doamne, se intersectează cu canalizarea de la groapa de gunoi. Aceasta. Și aia e prin fonduri europene și că nu se mai poate face, trebuie schimbat traseul. E, cât de prost să fii tu om al primăriei, să ai probleme de astea, că nu există în dezbatere, să-i pui și pe aia să gândească, băi, ce-o zice Uniunea Europeană dacă trece șosea de centură peste o țeavă de jumătate de țol. Ci în capul lor. Și i-am zis omului de la CNADNR, CNAIR, cum se mai cheamă acum, să termine cu prostiile astea, să dea drumul la lucrare, pentru că toate aceste aspecte pot fi soluționate la fața locului. Adică dacă întâlnești un canal, nu mai faci drum, faci un pod peste el. Și așa acolo începe rampa de supra-traversare a căi ferate. Și acea rampă era pe pilon, deci nu era cu rampă de pământ bătut. Prin urmare, era oricum suspendat în dreptul acelei canalizări infime. Și, ca nici nu curge nimic, pentru că ăla era de iepurat, levigatul din groapa de gunoi. Levigat care nu mai există, pentru că groapa de gunoi este uscată de ani de zile, nu mai produce zeamă de gunoi. Înțelegeți? Dar lucrurile astea erau scrise de domnul primar cu cei din subornea lui cu mânuța lor. Problemele care au fost
întâlnit în timpul vizitei. Mă mir că n-au întâlnit vreo stână care nu puteau muta de la locul ei și așa mai departe. Deci, aceste chestiuni duseseră la ideea împământenită în capul tehnocraților și al lui domnul Olteanu, am văzut că nu acceptă altă variantă, de a se revizui tot, adică de la studiu de fezabilitate până la proiect. Asta știți ce însemna? Adio șosea de centură, pentru că mai durau vreo 3-4 ani de zile lucrurile astea și când se face, se terminau fondurile europene. Și împreună cu ministrul, chiar aici, în sediul ăsta, s-a convenit că, domnule, nu-i cazul să mai facem, pentru că deja au de la Curtea de Conturi niște semnale de alea cu paleta roșie, că trebuie să facă ceva cu hârtiile care le-au făcut până acum și le-au finanțat din bani europeni. Dau drumul la lucrare prin scoaterea la licitație cu execuție și proiectare și dacă apare pe teren vreo problemă de genul ăsta, se rezolvă prin proiectanții care sunt agreați de în urma procedurii de licitație. Se face în paralel toată chestiunea. Ceea ce trebuie să facă primăria, probabil odată ce va fi scoasă la licitație, va fi și solicitarea respectivă, să dea terenul, care în proporție de 80% este a municipiului, să-l dea cu titlul gratuit, să nu mai aibă pretenția la vreo 800.000 de euro despăgubire care ar trebui să o dea statul pentru terenul pe care face această, știu eu, șosea, nu pentru uzul lor neapărat, ci pentru binele și beneficiul bârlădenilor. De aceea, domnul Olteanu, nefiind la curent că între 30 martie și 20 ceva aprilie s-au schimbat anumite date ale problemei, văd că face spume prin comunicate. Eu le-aș comenta mai mult, dar știu că nu scrise de el și în condițiile astea n-aș vrea să mă dau la fata aia care ea scrie cu bună credință, poate, dar nu întotdeauna buna credință se traduce și într-un stil de ăsta belicos, pentru că noi am avut în ultimii ani nenorocul că atunci când reușeam să convingem un ministru de importanța lucrării, să-l aducem aici, să vadă cu ochii lui, și domnul Cuc a stat în blocaj la Costești, după ce am plecat de aici spre aproape o oră, trecând pe lângă zeci de camioane care erau oprite pe marginea drumului și a văzut cu ochii lui ce înseamnă traficul greu prin municipiul Bârlad, că ei nu zburau peste Bârlad, treceau prin Bârlad. Și văzând cu ochii lui, eu sper să fie unul dintre avocații cei mai bune ai lucrării noastre, să nu se uite la ce spune domnul Olteanu, care își dorește nimic mai mult decât să-și dea afară pe Cuc, să vină altul, să mai stăm încă jumătate de an, să-l convingem și pe ăla, și când să-l convingem, să-l dăm afară și pe ceala. Dar știți prea bine, Matache a venit, în 3 săptămâni a căzut guvernul. Nu? L-am da. Umflat. Vine Costescu în locul lui, stăm cu Costescu, îl căutăm să vedem cine este, cum și în ce fel, îi găsim coarda sensibilă, îi suflăm frumos în ureche, când se scoate, îl schimbă și pe Costescu. Și l-a duce pe nei, ca nimeni, care nici nu l-o știu cineva, nici maica nu știa că e ministrul la transport. Eu sper că acest guvern să își vadă de programul lui și să nu se uite la Olteanu și la comunicatul lui de presă, pentru că domnul Olteanu e drăguț, dar ați văzut ce-o pățit la alegerile interne, ce rost are să-l mai comentăm și noi dacă l-au arătat gol-goluț aproape colegii săi de partid. Care l-au lăsat și fără fără colegi. Se schimbă traseul șoselei ocolitoare sau? Nu se va schimba traseul șoselei ocolitoare, va rămâne pe aceleași coordonate. Sunt câteva chestiuni legate de cum mutăm strada Tresteana între podul de la DSV și podul de la Ocolul Silvic de acolo. Da, simplu, 2 metri mai încolo. Știți, cum pune și avizul de la MAPN. Până în clădirea lor de acolo se poate muta strada fără nicio problemă. Da, astăzi și cu primarul Constantin Constantinescu sunteți cele 2 personaje care aveți teren în zonă și au plecat să-ți propriezi.
Da, da, da. Eu am teren de fotbal în zonă. Numai tembel, n-ai să mai... Deci eu am atâta teren în zonă cât case am în Bârlad. Da, da, da. Nu mai... Da, am cot aparte. A cui? A lui soacră mea. Păi unde stau e cu chiria statului. N-am eu nimic. Nu. Nu, n-am nicio legătură cu astfel de chestiuni și nimeni nu are. Vă zic, pentru că majoritatea proprietarilor sunt țărani de la Grivița, Trestiana, și de la Simila, care se întâlnesc cu traseul șoselei centură. Restul este terenul municipiului Bârlad. Și uitați-vă pe hartă, au fost când în 2011-2012 au fost date listele în vremea nouă. Căutați-le și vedeți acolo care sunt proprietare. Ce așa mare secret? Cât tembeliți putem să mai învârtim în spațiu public? Pentru că toată lumea știe că eu am de toate, dar când te uiți în declarația de avere, n-am mai nimic. Și aia e sinceră și e pe bune, că dacă nu era pe bune și găseau alții altceva, mă vedeați pe la ani, dând cu subsemnatul, nu vorbind la dumneavoastră aici. Cum era și tembelul ăla de, nu-i mai zic numele, care scria pe Facebook că am și o căsuță în copac. Știi? Adică, dacă pune și căsuța din copac... Da. Vă dați seama, și căsuța din copac tot la casă se pune. Deci după ce s-a terminat conferința de presă cu domnul ministru, până la urmă, că e aproape primăria, l-au văzut pe domn primar, adică știe că avem și noi primar. Domnul primar era la predarea drapelului la unitatea militară, dar o să-l vadă și pe domnul primar, nu-i atâta grabă. Dacă se întâlnea Boroș cu o zi înainte de alegeri cu ministrul PSD, ce auzeați voi la... la alegerile lor. Că o trădat pe PNL-ul, s-o dat cu PSD-ul. Deja ai dat cu PSD-ul, da. Deci ori să... o să se întâlnească fără nicio problemă. Eu îl aștept pe domnul Boroș când dorește să vină la București. Eu îl conduc prin meandrele concretului când dorește. Alte întrebări? Ați spus că pe 6 iunie ne așteptăm la o conferință de presă, un eveniment, acest bilanț? Bilanțul meu nu, bilanțul altora. Radiografie, da, am înțeles. Facem o radiografie, da. Așteptăm. O luați așa, pe bucățele, cu programul? Păi ai ce să iei din program, că nu au făcut nici 0,5%. Mulțumesc, la revedere. Dar sper ca până atunci domnul Arnautu să fie purtătorul de cuvânt, să fie, măcar el, punctul 6, măcar el să fie satisfăcut de mandatul. Bugetar, nu poate de mai mare. Mulțumesc, sărătate.